Bună ziua, numele meu este Andon Adrian Antonio, grupa 1308, seria B. Și astăzi o să vorbesc despre economia României față de economia din Spania. Starea actuală a economiei României față de Spania. Creșterea economică în România. Se preconizează o creștere a PIB-ului de 2,5% în 2025, după o încetinire la 1,4% în 2024. Această redresare este susținută de consumul privat și investiții în ciuda unei cereri externe slabe și a unor condiții financiare restrictive. În Spania, economia spaniolă este estimată să crească cu 2,6% în 2025, menținându-se peste media zonei euro. Inflația în România. Inflația este prognozată să scadă la 3,9% în 2025, de la 5,5% în 2024. Cu toate acestea, presiunile asupra prețurilor rămân ridicate, în special în sectorul serviciilor. În Spania, se așteaptă ca inflația să se stabilizeze în jurul valorii de 2,2% în 2025, apropiindu-se de ținta Băncii Centrale Europene. Analiza PIB-ului per locuitor, dacă există creșterea economică, cât este deficitul bugetar, datoria publică și deficitul comercial. PIB-ul per locuitor. PIB-ul nominal per capital în România atinge aproximativ 21,421 de mii dolari americani, în timp ce Spania se situează la 36,192 de mii dolari americani, evidențiând o diferență semnificativă în valoarea producției economice pe locuitor. PIB-ul per capital ajustat la paritatea puterii de cumpărare PPC. România înregistrează 49,212 de mii dolari americani, iar Spania 56,554 de mii dolari americani, ceea ce indică o apropiere a nivelului de trai în cele două țări atunci când se iau considerate diferențele de cost al vieții. PIB-ul per capital în euro. Estimările sugerează că România ar putea atinge 20.000 de euro, în timp ce Spania se află la 33,100.000 de euro, conform datelor Eurostat. Aici sunt două grafice, starea actuală a economiei României în comparație cu Spania. Vedem că creșterea economică este mult mai mică față de cea din Spania. La noi este 2,5% față de cei din Spania, care au 3,9%. Inflația este mult mai mare față de cea din Spania. La noi este 3,9% și cei din Spania au 2,2%. Deficitul bugetar și datoria publică 7,9% din PIB în România și 2,5% din PIB în Spania. Și piața muncii este 5,5% în România și 10,3% în Spania. Aici avem și indicatori în România și în Spania. PIB-ul nominal per capital 21,421 de mii dolari americani, iar în Spania 36,192 dolari americani. PIB-ul per capital PPC și PIB-ul per capital euro. Deficitul bugetar. În România se confruntă cu un deficit foarte ridicat, cauzat în principal de creșterea cheltuielor publice, salarii, pensii, slabă colectarea veniturilor fiscale, amânarea unor reforme fiscale structurale, iar în Spania se menține un deficit relativ controlat sub pragul Uniunii Europene de 3%, datorită reformelor fiscale graduale, creșterii economice constante, controlul cheltuielor publice. Iar aici avem un tabel: țara, deficit bugetar, cât la sută din PIB și sursa. În România este 8% în Comisia Europeană FMI, iar în Spania 2,6%, guvernul spaniol CE Reuters. Datoria publică. În România are o datorie publică moderată, dar în creștere, determinată de deficite bugetare persistente, majorări salariale și de pensii, presiuni în infrastructură și PNRR. Iar în Spania, aceștia au o datorie publică ridicată,
moștenită în marea parte din criza economică anterioară 2008-2012, însă se află pe o traiectorie de scădere ușoară, susținută de creșterea economică și consolidarea fiscală. Aici avem și datoria publică, cât la sută din PIB, România față de Spania, și este o diferență foarte mare. Analiza nivelului ratei inflației și ratelor dobânzii. În România, rata inflației în ianuarie 2025 a fost 6,8%, rata dobânzii de politică monetară 7% BNR. Analiza: BNR menține dobânzi ridicate pentru a tempera inflația persistentă cauzată de creșterea prețurilor la energie, alimente și presiuni fiscale. Diferența mică între inflația și cea a dobânzii indică o politică monetară restrictivă menită să stabilizeze prețurile, dar cu riscuri pentru creditare și creșterea economică. În Spania, rata inflației în ianuarie 2025 este 3,1%, rata dobânzii BCE 4,50%. Analiză: Spania beneficiază de o inflație mai scăzută datorită unei economii mai stabile și a reducerii presiunilor externe. BCE menține o politică de dobândă relativ ridicată pentru zona euro, dar diferența pozitivă față de inflație susține economisirea fără a împiedica prea multe investiții. Iar aici avem o concluzie: România are o inflație semnificativ mai mare, ceea ce impune o politică monetară dură, cu dobânzi ridicate, afectând creditarea și consumul, iar Spania are un cadru macroeconomic mai echilibrat, cu o inflație controlată și o rată dobânzii real pozitivă, încurajând stabilirea economică. Aici avem două tabele despre analiza pieței muncii, șomaj, ocupare, migrație, aspecte demografice. Vedem că ocupare și șomaj în România în 2024 și Spania 2024, rata șomajului în România în 2024 a fost 5,5% în martie 2025, iar în Spania 10,6% în decembrie 2024. Rata de ocupare variază între vârsta de 15 ani și 64 de ani. În România 63,8%, iar în Spania 65,7%. Șomajul în rândul tinerilor peste 23% în România și în Spania 24,9%. Migrație. Migrația netă în România 2023, 254.616 persoane, iar în Spania 642.296 de persoane. Emigrarea către țări occidentale în 2022, 268.000 de persoane în România, iar în Spania date neprecizate. Aspecte demografice în România: populația totală 18.908.650 de persoane, iar în Spania 49.077.984 de persoane. Procente populație peste 65 de ani 19,7% în România în 2025, iar în Spania 20,65%. Rata fertilității, date neprecizate, iar în Spania între 1,12 copii per femeie. Piața muncii în România înregistrează o rată a șomajului mai scăzută decât Spania, însă rata de ocupare este ușor inferioară. Șomajul în rândul tinerilor rămâne o provocare majoră pentru ambele țări. Migrația. România se confruntă cu o migrare netă negativă semnificativă, indicând o pierdere continuă de populație activă. În contrast, Spania beneficiază de o migrație netă pozitivă, ceea ce contribuie la creșterea forței de muncă și a populației. Demografie.
Atât România cât și Spania se confruntă cu îmbătrânirea populației și rate scăzute ale fertilității, ceea ce poate avea implicații pe termen lung asupra sustenabilității sistemelor de pensii și a forțelor de muncă. Previziuni pentru toți acești indicatori și soluții pentru a ajuta România să aibă o creștere economică sustenabilă. Piața muncii. Recalificarea și formarea profesională, extinderea programelor pentru digitalizare, energie verde, sănătate, logistică, flexibilizarea muncii, reglementări favorabile muncii remote și cu un timp parțial pentru a integra grupul vulnerabile, migrația, programe de repatriere, granturi, scutiri fiscale și sprijin logistic pentru români din diaspora care doresc să revină și să investească în țară, atragerea de migrații calificați, simplificarea proceselor de imigrare pentru specialist, model Polonia, Cehia, demografie, politici de sprijin pentru familii, creșterea alocațiilor, extinderea concediilor parentale plătit, locuințe pentru familii tinere, investiții în educarea timpurie și sănătatea publică, cu focus pe zonele defavorizate pentru a reduce inegalitățile. Iar în ultimul rând, infrastructura și investiții. Fonduri ale Uniunii Europene, absorpție eficientă pentru digitalizare, transport, tranzacție verde și susținerea IMM-urilor și start-up-urilor prin acces la finanțare și piețe externe. Vă mulțumesc, acesta a fost proiectul meu.